Construcție liniei electrice Bălți-Suceava este asigurată cu banii europeni. Ministerul Energiei și Mold Electric au semnat astăzi acordul de împrumut cu BERD privind implementarea proiectului interconectarea rețelelor de energie electrică între Republica Moldova și România, faza 2. Investiția va fi finalizată până în anul 2028. Proiectul prevede construcția unei linii electrice de transport a energiei de 400 de kV între Bălți și Suceava, construcția stației Bălți, reabilitarea rețelelor interne de transport a energiei electrice existente, dar și consultanță pentru proiectare. În total va fi construită o linie electrică cu o lungime de 142 de kilometri, dintre care 49 de kilometri pe teritoriul Republicii Moldova. Reconstrucția stației Bălți 330, unde să fie făcută respectiv instalația distribuției 400 kV, fiindcă linii de interconexiune să fie 400 de kV. Respectiv, este nevoie de extins stația, care acum este 330, să facem această transformare la 400 kV la 330 kV. Respectiv, tot utilajul acela care să permită conectarea în stația Bălți este parte acestui proiect. Urmează selectarea unui consultant, elaborarea caietului de sarcini și semnarea unui contract de executare a lucrărilor care vor începe în anul 2025. The project will further contribute to reducing losses in the national power transmission network and increase the reliability of electricity supply to the consumers throughout the country. This is done through reconstruction and modernization of outdated equipment. Crucially, the project gives Moldova a new opportunity to diversify energy supply. It's historically been a bit concentrated, and since 2015 Moldova has worked consciously to have a more balanced supply. Linia Bălți-Suceava va fi dată în exploatare până în 2028. Cele 30,8 milioane de euro acordate de BERD reprezintă 40% din costul total al proiectului. Alte 30,8 milioane de euro vor fi acordate de Banca Europeană de Investiții, iar UE va oferi un grant în valoare de 15,4 milioane euro. În total, între Republica Moldova și România vor fi 3 conexiuni electroenergetice. Începând cu anul 2029, asta ne dorim, asta ne propunem, să integrăm piața Republicii Moldova în piața energetică europeană, prin piața românească. Deci, acest efort face parte dintr-o strategie mult mai amplă, în care Republica Moldova trebuie să devină parte a pieței energetice europene, încă înainte de a deveni stat membru al Uniunii Europene. Proiectul de interconectare a rețelelor de energie electrică dintre Republica Moldova și România, faza 1, a fost lansat în 2017. În decembrie 2023, miniștrii energiei din Republica Moldova și România au semnat un memorandum de înțelegere privind realizarea proiectelor de interconectare energetică. Republica Moldova